Bună seara și bun găsit la știrile Accent TV. Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. 100 de infectați cu COVID-19 în Gorj, printre care o asistentă de la Târgu Cărbunești. Străzi inundate în Târgu Jiu, la Rânca a căzut grindină. Accident rutier pe defileul Jiului. O tânără a ajuns la spital. O sută de persoane din Gorj au fost confirmate cu COVID-19. Tot mai mulți cetățeni din județ intră zilnic în autoizolare. Numărul a crescut de când a fost instituită starea de alertă. Statisticile pot fi legate de numărul mare de persoane care se întorc în țară în această perioadă. Miercuri, doi angajați ai Complexului Energetic Oltenia din cadrul Biroului Strategie Dezvoltare au fost depistați pozitiv cu noul coronavirus. În momentul de față, la nivelul județului Gorj, avem în autoizolare la domiciliu un număr de 1205 persoane, din care 416 persoane au intrat în autoizolare în ultimele 24 de ore, iar 12 persoane au ieșit în autoizolare în ultimele 24 de ore. Odată cu instituirea stării de alertă, la nivelul județului Gorj, observă o creștere semnificativă a numărului persoanelor care intră zilnic în autoizolare. Dacă înainte de 15 mai vorbeam de un număr de aproximativ 300 de persoane aflate în autoizolare la domiciliu, în momentul de față, așa cum am mai spus, ne raportăm la un număr de 1200 de persoane. În momentul de față avem și persoane în carantină instituționalizată, un număr care este în scădere și mai exact avem 155 de persoane, din care două persoane au intrat în ultimele 24 de ore, iar 42 de persoane au ieșit din carantină instituționalizată în ultimele 24 de ore. Până la ora actuală, pe raza județului Gorj, au fost confirmate COVID-19 100 de persoane, din care 46 de persoane sunt vindecate și externate, 47 sunt internate, iar 7 persoane au decedat. De asemenea, o tânără asistentă medicală în vârstă de 25 de ani din cadrul Spitalului Târgu Cărbunești are COVID-19. 7 alte asistente au fost izolate după aflarea veștii. Este o asistentă de-a noastră la medicină internă care era în izolare și a vrut să se ducă acasă la copil, care e un copil mai mic, care era la părinți, și ca să fie sigură și-a făcut testul. Și surpriza neplăcută a fost că acest test este pozitiv. Deși ea nu are nicio simptomatologie, nu are nimic. În momentul de față este internată la noi. La spital, tura ei de 7 fete infirmiere am izolat-o, astăzi am testat-o, să vedem dacă cumva și ele au ceva probleme. 20 de persoane care au COVID-19 se află la Spitalul Târgu Cărbunești, din care 2 la terapie intensivă. Testele pentru infirmiere vor sosi mâine. A fost potop în municipiul Târgu Jiu. În doar câteva zeci de minute, străzile din oraș au fost inundate și au devenit impracticabile. În mai multe zone a fost nevoie de intervenția pompierilor pentru evacuarea apei. Pe bulevardul Constantin Brâncuș, în zona parcului central și a pieței, apa a măsurat aproximativ jumătate de metru. Mai multe autoturisme și-au pierdut numerele de înmatriculare în apă. Inundate au fost și străzile din cartierul Bicaz și subsolul molului. De asemenea, amfiteatrul din zona centrală a orașului s-a umplut de apă, asemenea unui ștrand. Probleme au fost și la Turcinești, unde acoperișul unei case a fost luat de vânt. În urma precipitațiilor abundente căzute pe teritoriul județului Gorj, instituția noastră a fost solicitată să intervină pentru gestionarea mai multor situații de urgență generate de inundații. Concret, mai multe subsoluri ale unor clădiri în municipiul Târgu Jiu au fost inundate, fiind nevoie de intervenția pompierilor militari pentru evacuarea apei. Totodată, în comuna Turcinești, am fost solicitat să intervenim pentru gestionarea unei situații de urgență generată de un acoperiș care a fost luat de vânt. Și în acest caz a fost nevoie de intervenția pompierilor militari pentru degajarea elementelor de construcție. În schimb, la Rânca s-a abătut grindina. În câteva minute, stațiunea montană a fost acoperită de un strat consistent de gheață. Județul Gorj se află în continuare sub cod galben de ploi abundente și cod portocaliu de inundații. O familie din Gorj a alertat autoritățile după ce s-a rătăcit într-o pădure din zona Dănești. Aceștia au fost prinși de furtună și nu s-au mai putut întoarce la propriul domiciliu.
Salvamontiștii gorjeni s-au deplasat de urgență pentru a reuși să-i salveze pe cei doi adulți, dar și pe copilul acestora, în vârstă de 9 ani. Cel care a îndrumat salvamontiștii, dar și echipajele de poliție, a fost pădurarul care cunoștea zona. Am fost solicitați prin serviciul unic 112 să intervenim în situația apărută undeva în pădurea cuprinsă în perimetru comunei Dănești, Țiclen și Peșteana, unde o familie de 3 persoane, între care un copil de 9 ani, a fost surprinsă de schimbarea bruscă a vremii, de acea ploaie torențială cu piatră care a căzut și care au solicitat sprijinul prin sistemul 112. Împreună cu echipaje de poliție ne-am deplasat la fața locului, am fost sprijiniți de pădurarul care răspundea de mare parte din zona respectivă. Am reușit să identificăm unde erau cele 3 persoane și să le aducem în prima localitate. Persoanele salvate se aflau de 4 ore în pădure și riscau să intre în șoc hipotermic. Din fericire, nimeni nu a fost rănit, iar intervenția salvamontiștilor a fost soluționată cu succes. Un accident rutier a avut loc pe defileul Jiului după ce un autoturism ar fi derapat într-o curbă la dreapta și a lovit o mașină care circula regulamentar. În urma impactului, o tânără de 28 de ani a fost rănită. Polițiștii gorjeni au constatat că din cauza precipitațiilor, dolgeanul a pierdut controlul volanului și a lovit în plin mașina în care se afla tânărul de 25 de ani, dar și pasagera rănită. Victima a fost transportată de urgență la spital. În urma evenimentului rutier a rezultat rănirea unei tinere de 28 de ani din municipiul Târgu Jiu, pasager în autoturismul condus de tânărul de 25 de ani, aceasta fiind transportată la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale. Conducătorul auto a fost testat cu aparatul etilotez, rezultatul fiind negativ. Oamenii legii au întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. La 2 zile după ce o angajată de la ambulanța Olt a fost diagnosticată cu COVID-19, alți 12 colegi ai femeii au ieșit pozitivi la testul pentru noul coronavirus. O angajată în vârstă de 45 de ani, Asa Jolt, a fost confirmată pozitiv în data de 18 mai, după care toți contactii direcției femei au fost testați. Este vorba despre 50 de angajați ai ambulanței, 30 de probe au fost prelucrate, iar 12 au ieșit pozitive la infecția cu SARS-CoV-2. Alte 20 de probe sunt încă în lucru, așa că numărul angajaților din cadrul SJA Olt infectați ar putea fi mai mare. Probele au fost analizate în laboratorul de la DSVSA Olt. Familiile persoanelor confirmate vor sta în izolare la domiciliu 14 zile, iar serviciul de ambulanță va fi dezinfectat. De la începutul epidemiei de coronavirus, în județul Olt au fost înregistrate 53 de cazuri de persoane diagnosticate cu infecția COVID-19. O altă asistentă medicală de la Spitalul Județean din Craiova a fost depistată cu noul coronavirus. Femeia este angajată la secția dermatologie. După confirmarea infectării, asistenta a fost internată la Spitalul Clinic de Boli Infecțioase Victor Babeș din Craiova. SJU Craiova a făcut până în prezent 800 de teste în rândul personalului medical angajat în unitate din fonduri proprii. Săptămâna trecută, o altă asistentă medicală din cadrul acelui spital, secția pediatrie, a fost diagnosticată cu COVID-19. Până în prezent, în județul Dolj sunt înregistrate 178 de persoane confirmate pozitiv la noul coronavirus. Dintre acestea, 113 au fost declarate vindecate. Aproximativ 1400 de persoane sunt izolate voluntar la domiciliu, iar peste 300 se află în carantină. Din nefericire, în Dol s-au înregistrat și 3 decese. Persoanele care se află în izolare la domiciliu nu vor mai avea asigurată mâncarea din partea autorităților locale. Este decizia luată de guvern, deoarece am intrat în starea de alertă. Guvernul a decis să deconteze cheltuielile pentru persoanele izolate doar pe perioada stării de urgență. Marcel Romanescu, primarul municipiului Târgu Jiu, a declarat că este vorba despre toți cetățenii care au intrat în izolare din data de 15 mai. Decontarea cu persoanele aflate în autoizolare se face doar pe baza unei anchete sociale pentru persoanele vulnerabile. Persoanele care se află în momentul de față în căutarea unui loc de muncă și primesc acel ajutor de șomaj, persoanele care îndeplinesc condițiile prevăzute de lege și care au un anumit nivel al venitului pe cap de familie destul de redus. Se fac anchete sociale și vor primi acei 30 de lei per zi per persoană doar persoanele care se încadrează în aceste categorii. Persoanele izolate pe raza orașului Târgu Jiu care au nevoie de hrană trebuie să facă o solicitare către primărie, iar în baza unei anchete sociale se va stabili dacă se va acorda sau nu acest ajutor.
Încă 8 milioane de euro vin la Târgu Jiu din fonduri europene. Primarul Marcel Romanescu a fost ieri la Craiova, unde a semnat contractul de finanțare pentru realizarea infotrafic în municipiu. Urmează licitațiile și demararea lucrărilor. Este vorba despre un proiect care prevede modernizarea traficului în Târgu Jiu. Va fi amenajat un centru de comandă și control dotat cu o platformă de comunicații de mare viteză, vor fi reamenajate 38 de intersecții, vor fi montate sisteme de e-ticketing care vor permite achiziționarea biletelor online, stațiile de călători vor fi echipate cu panouri de informare privind timpul de așteptare și liniile disponibile în stația respectivă și vor fi montate sisteme de monitorizare video pentru creșterea siguranței. De asemenea, și iluminatul public va fi modernizat. Este un proiect care privește sistemul de transport din municipiul Târgu Jiu, sistemul infotrafic, care presupune monitorizarea în totalitate a valorilor de trafic din municipiul nostru, inclusiv dotarea cu noi semafoare în toate intersecțiile din municipiul Târgu Jiu. Cel de-al doilea proiect pe care așteptăm să fim invitați să-l semnăm este de 2 milioane de euro și privește școala Constantin Săvoiu, reabilitarea în totalitate acestei unități de învățământ și, mai mult decât atât, realizarea unei săli de sport noi în incinta acelei unități de învățământ și un amfiteatru care va fi amplasat în acea unitate de învățământ. Sunt investiții de 10 milioane de euro, binevenite pentru municipiul Târgu Jiu, mai ales că sunt suplimentar adăugate la cele 60 de milioane de euro pe care municipiul Târgu Jiu le-a atras până în acest moment, tot prin contribuția Uniunii Europene. Fondurile europene sunt principalul motor de dezvoltare al municipiului Târgu Jiu, mai ales că bugetul actual al primăriei este unul insuficient. Asociația Inițiativa Cetățenească din Gorj a donat 25 de viziere Serviciului de Evidență a Persoanelor din Târgu Jiu. Aceasta nu este singura acțiune făcută de reprezentanții asociației, fiind donate până în prezent aproximativ 100 de viziere unităților economice în plină pandemie de coronavirus. Dan Laurențiu, directorul executiv al Serviciului de Evidență a Persoanelor din Târgu Jiu, a fost încântat de această inițiativă și consideră că sunt binevenite vizierele donate. O inițiativă lăudabilă și a venit în întâmpinarea noastră, având în vedere că activitatea noastră, noi intrăm în contact direct cu cetățenii în această perioadă și oameni de suflet ne-au donat către instituția noastră 25 de viziere pentru toți angajații instituției noastre, astfel încât și noi și toți cetățenii care intră în contact cu noi ca și instituție să fim protejați de o posibilă infecție cu coronavirus. De asemenea, acesta a precizat că se lucrează în continuare, fiind luate măsurile de protecție necesare prevenirii răspândirii cu noul coronavirus. Lucrăm cu cetățenii pe un program bine stabilit. Încercăm să soluționăm toate cerințele cetățenilor pe linie de stare civilă și de evidența persoanelor. Bineînțeles, cu măsurile de siguranță stabilite de lege. Se fac programări telefonice, se intră pe rând în instituție, se păstrează o limită, punem la dispoziție cetățenilor dezinfectanți. De asemenea, viziere de protecție au fost donate și primăriei municipiului Târgu Jiu. Misiunea pe care și-o asumă Asociația Inițiativa Cetățenească din Gorj este aceea de a crea legături între oameni și totodată să contribuie la dezvoltarea societății în care trăim. Viceprimarul din Târgu Jiu, Adrian Tudor, este nemulțumit de faptul că nu a fost realizată până acum dezinsecția în municipiu. În momentul de față este organizată licitația pentru achiziția serviciilor de dezinsecție în municipiu. Potrivit primarului din Târgu Jiu, Marcel Romanescu, dezinsecția va avea loc atunci când vremea va permite acest lucru. Vor avea loc două dezinsecții la sol și două dezinsecții aeriene. Adrian Tudor a precizat că dezinsecția contra țânțarilor și a căpușilor ar fi trebuit deja să fie realizată. Vizate sunt spațiile verzi și parcurile. Directorul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară, ADIA Gorj, Cristian Toader Pasi, anunță că sunt șanse reduse ca în următoarea perioadă problemele cu apa ale municipiului Târgu Jiu să fie rezolvate. Motivul este că în anumite zone din municipiu rețeaua de distribuție este compromisă. Astfel, pierderile pentru operatorul de apă și canal ar ajunge și la 80%. În opinia lui Cristian Toader Pasti, din total, jumătate reprezintă pierderi din cauza conductelor sparte, iar cealaltă jumătate furturi de apă. Numai în urma unor controle care au avut loc luna trecută în diferite cartiere din municipiul Târgu Jiu au fost evidențiate 230 de furturi de apă din rețeaua publică. APA Regio Gorj încearcă să recupereze sumele datorate și va formula și plângeri penale împotriva celor care ar fi sustras
apă de la rețeaua orașului. Încă un spital din județul Gorj va fi reabilitat termic. Este vorba de spitalul orășenesc din Turcenie. Autoritățile locale au alocat deja fonduri pentru lucrările respective. Bugetul prevăzut este de peste 3,6 milioane de euro. Este de amintit că în reabilitare termică va intra și clădirea din strada Tudor Vladimirescu a Spitalului Județean de Urgență din Târgu Jiu. Este de asemenea în lucru secția interne cu 12 saloane de la spitalul din Motru. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Drepturilor Copilului Gorj va moderniza Centrul Școlar pentru Educație Incluzivă. Este vorba de centrul din municipiul Târgu Jiu. Aici învață copiii cu dizabilități care nu pot fi integrați în învățământul de masă. În momentul de față este în derulare licitația pentru achiziția serviciilor de proiectare, servicii de asistență tehnică din partea proiectantului și de execuție lucrări pentru obiectivul de investiție, extindere și dotare Centrul Școlar pentru Educație Incluzivă Târgu Jiu. Bugetul pentru proiectare și lucrări este de peste 5,5 milioane de lei. Sute de locuitori a două sate din comuna Gorjană Turburea vor avea în curând gaze naturale. Este vorba despre o extindere a rețelei în satele Poiana și Cocorova. În prezent se fac probe, iar în această săptămână se va da drumul la gaz pe conductă. Lucrurile de extindere a rețelei de gaze naturale pe 14 km în cele două sate din comuna Turburea au fost recent finalizate. Dacă nu vor fi probleme, rețeaua va fi pusă în funcțiune. Aproape 720 de gospodării se vor putea racorda la gaze. Valoarea investiției este de 2,3 milioane de lei și este realizată cu bani de la bugetul local. Lucrarea este finalizată săptămâna aceasta. Cred că vom introduce gazele, se fac probe pentru introducerea, se fac probe de presiune și se vor da drumul, se va deschide blinda pentru se va trage blinda și vor circula gaze pe cei 14 km în totalitate. Tot pe partea de utilități publice, lucrurile de introducere a canalizării pe 14 km în satul Poiana au fost reluate de câteva zile pentru a fi finalizate. Este vorba de introducerea conductei pe ultimii 2 km, dar și efectuarea sute de racorduri. De luni au început lucrările pe raza localității Tulbure. Când vor fi finalizate acești 2 km? Treaba este că pe acești 2 km îi facem repede. Se vor face repede. Problema e că mai sunt cele 600 de racorduri, cum a spus dumneavoastră, la locuințele cetățenilor. Asta este. Câte au mai rămas de făcut? Păi toate 600. Ăștia sunt cele 600 plus cei 2 km. Dar acum constructorul are canalizarea cea din satele Turburea, Șipot și Spahii. În schimb, noua rețea de canalizare din satele Turburea, Șipot și Spahii va fi pusă în funcțiune în 30 de zile. Pandurii Târgu Jiu ar putea evolua pe altă arenă în sezonul viitor al Ligii Secunde. Cel puțin asta susține principalul creditor al clubului, Marin Condescu, care a declarat că echipa s-ar putea muta la Motru sau Rovinari. Clubul Pandurii Târgu Jiu se judecă cu primăria municipiului din cauza contractului de comodat pentru arena municipală. Clinciurile între conducerea echipei de fotbal și edilul Marcel Romanescu și-au consumat deja mai multe episoade. Cert este că dacă părțile nu ajung la un acord în scurt timp, Pandurii nu va mai juca la Târgu Jiu. La mijloc ar putea fi și o interpretare greșită din partea consilierilor locali, după cum susține Marin Condescu. După cum știm toți, consilierii au refuzat încetarea contractului la 31 martie și atunci a inventat o adresă a clubului Pandurii Târgu Jiu de prelungire a celor 15 ani de contract de comodat în perioadă de criză, ca să spunem așa, a înaintat-o la sfârșitul lui aprilie din nou către consilierii locali să constate dacă sunt de acord cu prelungirea celor 15 ani. Neavând documentația la îndemână, neavând niciun fel de material, este mărturia unora din consilierii locali, consilierii locali au crezut că resping prelungirea contractului. Noi ne-am adresat justiției, credem că acest contract, dacă nu ne înțelegem ca și foști parteneri, trebuie judecătorul să fie cel care decide cine are dreptate. Condescu spune că a contestat decizia la prefectura Gorj, dar timpul nu este aliatul Pandurilor, care ar putea întocmi dosarul de licențiere pentru alte stadioane. Ar fi culmea să pierdem înscrierea în Liga 2 după ce am avut norocul pe care l-am avut, ca să nu putem evolua. Din păcate, sperăm să ne întoarcem dacă nu vom rezolva problema, deși noi sperăm să o rezolvăm în perioada imediat următoare. Am contestat ultima decizie și la prefectura județului Gorj. Vom face toate demersurile să vedem cei vinovați, de ce au făcut aceste lucruri. Vom juca unde putem până lucrurile se vor schimba ori din atitudinea celor care conduc, ori Consiliul Local își va da seama că a fost folosit
în atingerea unor scopuri și ca să evite mai târziu plata daunelor produse clubului Pandurii, vor reveni asupra deciziei. Pe de altă parte, edilul Marcel Romanescu spune că nu se pune problema ca Pandurii să evolueze pe alta arenă. Primarul din Târgu Jiu a declarat că va propune ca echipa de fotbal să joace în aceleași condiții ca și până acum la Târgu Jiu. Singura nemulțumire a lui Romanescu este legată de faptul că Pandurii Târgu Jiu vrea să fie proprietar a bazei sportive care aparține acum municipalității. Nici nu se pune problema. Aici nu vorbim de partea juridică. Ne vom da acordul ca echipa Pandurii Unitu să folosească baza sportivă de la Târgu Jiu. Mai mult decât atât, cred că voi promova un proiect de hotărâre prin care le voi acorda toate facilitățile cu care este de acord Consiliul Local. S-ar putea să și venim cu o modificare pe vechiul proiect și să le acordăm gratuitate pentru folosirea bazei sportive. Însă, reprezentanții clubului Pandurii trebuie să înțeleagă că din acest moment, de fapt de la terminarea perioadei pentru comodat, stadionul este al municipalității târgujiene. Că vom discuta și că vom ajunge la o finalizare a acestor discuții pentru folosirea acestei baze sportive de către clubul Pandurii, ceea ce mi se pare corect. În mod gratuit este altceva. Însă baza sportivă nu mai poate fi pusă în discuție în privința preluării de către clubul Pandurii. Dosarul de licențiere trebuie depus până la finalul lunii mai. Știrile Accent TV au ajuns la final. Eu sunt Loredana Sava și vă mulțumesc pentru atenție. Numai bine!